Exact, cred că. I'm coming home, I'm coming home. O stimat. Stau doi Mi-am luat în linte multe. cameră. Uite așa. S-a aș vrea liniștit să Roxana când a auzit. A, da? Era preocupată? Da. Uite, mi se face iară aici. Auziți de prima că vor avea vede că iar nu. intimitate. Și era așa greu. Nice. Hai, Georgica, și noi. Accident. Să ne vindem sufletul. Paul, Pentru o când ai vacanță dat la asta Chișinău. jos, o să mă uit la ăștia. Exact, va ieși și destinația frumoasă. Hai, nu vrei. Ce măi, că noi trecem dealul și ajungem? Treceți de... Nu e chiar așa aproape, Ei, faci, nu e aproape, dar față Până de la aici. vamă fac o oră maxim. Așa că vii vizită la Georgica și plecați la Chișinău. Ah, ce un cânta. Bă, fac drum. Plecăm de aici direct, ca să nu mai consumăm atâta motorină, să poluăm Da, e natura. bine și așa, da. Când ieșim, mă lăsați pe mine la pe autostrada aia Plecăm în și... vacanțe la Chișinău. Da. Să ne răzbunăm pe ăștia. Ce răzbun. Prefer să mă duc în Viena.